Creșterea tradițională a păsărilor în gospodăria țărănească asigură ouă și carne de pasăre numai pentru autoconsum. Găinile se cresc în mod natural, în curțile fiecărui gospodar, cu posibilitatea de mișcare liberă în curțile, grădinile sau terenurile din jurul casei, cu adăpostire în cotețe sau puiernițe improvizate, în care păsările, din una sau mai multe specii, stau singure sau împreună cu alte animale, grajduri, saivane. În unele zone ale țării, cu tradiții gospodărești mai puțin evoluate, păsările stau în libertate atât ziua cât și noaptea, în pomi, șoproane. În ce privește alimentația păsărilor în sistemul gospodăresc, acestea își asigură în marea majoritate hrana singure, semințe de buruieni, viermi, insecte, râme, ierburi. Gospodarului nu-i rămâne decât să completeze rația prin administrarea unui tain de boabe de cereale, cum ar fi porumb, ors, ovăz, grâu. În acest sector și sistem de creștere a păsărilor trebuie intervenit în momentul de față pentru înființarea unor exploatații avicole semi-intensive, asigurând pentru specia sau categoria de păsări care se are în vedere a fi crescută condiții corespunzătoare de adăpostire, alimentație și exploatare, în scopul obținerii unor rezultate eficiente, caracteristice sistemului semi-intensiv, ușor de realizat în condițiile existente într-o mare parte din actualele gospodării țărănești. Acest mod de creștere a păsărilor semi-intensiv e recomandabil pentru crescătorii de până la 100 de găini, la care se dorește combinarea avantajului unui adăpost bun pe timpul iernii cu spații înierbate pe timpul verii. Sistemul tradițional de creștere, putem spune, are avantajele sale pe care nu trebuie să le omitem, iar creșterea semi-intensivă reprezintă tocmai o îmbunătățire a creșterii tradiționale. Aceste avantaje, specifice creșterii tradiționale, menținute și consolidate în creșterea semi-intensivă, constau în reducerea consumului de furaje concentrate prin utilizarea surselor naturale asigurate de o gospodărie, păstrarea unei bune stări de sănătate a păsărilor fără adaosuri importante de substanțe biologic active, datorită mișcării lor în aer liber și în soare, și asigurarea unei părți din vitaminele și sărurile minerale necesare direct din natură. Investiții relativ mici, constând în modernizarea spațiilor deja existente. Realizarea unei bune producții de ouă, de o excelentă calitate, așa numitele ouă țărănești, care se bucură de o bună apreciere pe piață. Nu uita să dai un like mare acestui videoclip, să-l distribui unde dorești, să-mi spui în comentarii de unde mă urmărești și să te abonezi la acest canal, dacă nu ai făcut-o încă. Ouăle țărănești se caracterizează printr-o coajă rezistentă, printr-un albuș dens și printr-o foarte frumoasă colorație a gălbenușului. Deși analizele de laborator nu arată indicii de calitate superioară din punct de vedere a valorii alimentare la ouăle țărănești în comparație cu ouăle realizate în sistemele intensive de creștere, în schimb gustul ouălor țărănești este superior comparativ cu al celor obținute pe cale industrială. Pentru transformarea crescătoriei țărănești într-una semi-intensivă sunt necesare 3 categorii de lucrări, toate destul de ușor de realizat, dar de o importanță deosebită pentru creșterea productivității și a rentabilității crescătoriei. Modernizarea adăpostului existent, îmbunătățirea tehnologiei de creștere, completarea rațiilor furajere. Pentru modernizarea adăpostului existent, crescătorul trebuie să se gândească la toți factorii de confort pe care o găină trebuie să-l găsească într-un adăpost. Mai întâi trebuie stabilită capacitatea de cazare, nu mai mult de 6-7 găini ușoare și 5-6 găini mixte pe metru pătrat de adăpost. Dacă adăpostul are 9 metri pătrați,
nu se vor crește semi-intensiv mai mult de 60 găini de tip ușor sau 50 de găini mixt. Dacă depășim această densitate, adăpostul devine neconfortabil pentru găini, în special iarna. Este o greșeală să introducem mai multe găini pe metru pătrat în credința că adăpostul se va încălzi iarna de la căldura degajată de păsări. Pentru fiecare kilogram de greutate vie este necesar iarna cel puțin 1 metru cub de aer proaspăt pe oră. Dacă nu respectăm aceste valori, atunci microclimatul adăpostului se va încărca excesiv cu bioxid de carbon provenit din respirație, cu vapori de apă proveniți din respirație și dejecții și cu amoniac provenit din fermentația dejecțiilor. Ajunse în această situație, păsările n-au decât 2 alternative: să rămână în acest mediu nociv pentru ele, sau să-l abandoneze, preferând să doarmă afară, în copaci sau în șoproane deschise. Dacă este vară, acest lucru n-are prea mare importanță pentru crescător. Iarna însă, găinile își vor înceta în mod sigur ouatul, chiar dacă le vom asigura o hrănire corespunzătoare. Iarna pentru găini nu înseamnă numai cele 3 luni calendaristice, ci 6 luni, din octombrie până în martie. Iarnă înseamnă, pentru găini, lunile cu temperatură sub 10 grade Celsius, cu zi lumină redusă și cu scăderea posibilităților de a culege din natură vitamine, verdeață și proteină animală, viermi, gâze. Năpârlirea de toamnă a găinilor nu este și nu trebuie să fie considerată un fenomen natural inevitabil, un rău necesar, adică pierderea penajului vechi uzat și îmbrăcarea cu un penaj nou, bogat, necesar pentru menținerea căldurii corporale pe timpul iernii. Producția de ouă nu încetează pentru a face loc năpârlirii, ci invers. Apariția unor condiții nefavorabile declanșează și năpârlirea. Trebuie să precizăm că menținerea găinilor în condiții nefavorabile duce la producerea a 4 fenomene. La apariția condițiilor nefavorabile, găina își micșorează greutatea ouălor, dar își menține ritmul de ouat. Menținerea condițiilor nefavorabile determină, în continuare, scăderea ritmului de ouat până la încetare. Urmează apoi scăderea treptată a greutății corporale și de-abia în final începe să năpârlească. Punem astfel întrebarea: care sunt condițiile nefavorabile prin care trec toamna găinile? Mai întâi apare scăderea naturală a zilei lumină, iar lumina este primul dintre factorii care influențează ouatul. După cum se știe, există 2 reguli de bază: nu trebuie crescută lumina în perioada de creștere a puicuțelor și nu trebuie scăzută lumina pe perioada de ouat a găinilor. Scopul ouatului este reproducția speciei. Din genetica găinii, aceasta știe că atunci când ziua este în scădere, apariția iernii este iminentă. Pasărea știe că în timpul iernii nu trebuie să clocească și să scoată pui, pentru că iarna este frig și puii nu vor supraviețui. De aceea ea își încetează ouatul. Ce trebuie să facă în acest sens crescătorul? În primul rând trebuie să-și pună un bec electric în adăpost. În acest fel, atunci când începe să se întunece afară, găinile se retrag în adăpost unde găsesc lumină. În afară de lumină, găinile trebuie să găsească în adăpost un microclimat optim, căldura și aer curat, hrană și apă. Iarna păsările stau tot timpul în adăpost și li se dau drumul afară doar în zilele mai călduroase, uscate și însorite. În adăpost va exista un termometru, căutându-se ca temperatura să nu coboare sub 10 grade Celsius. De asemenea, se va avea în vedere ca așternutul să fie suficient de gros, circa 20 de centimetri, și în permanent uscat,
iar crescătorul va trebui să ia toate măsurile pentru a nu apărea umiditatea și fermentația în adăpost, fie printr-o defectuoasă ventilație sau o proastă izolație termică. Atât am avut de spus pentru astăzi. Nu uita să dai un like mare acestui videoclip, să-l distribui unde dorești, să-mi spui în comentarii de unde mă urmărești și să te abonezi la acest canal, dacă nu ai făcut-o încă.